E bun și ăla, da. Hei, ceau, Bela. Ce faci tu? Hai la bunicul. Ce e aici? La ce te uiți tu? Hei, ia, lasă Stella. Ia mâna. Ceau. Hello, baby. Cum stai în prima zi pe pământ, a? Adică din burta afară, a? Ce păltuți. Ceau, Bela. Ceau. Ai camera. Vrei camera? Cine? Și noi pe lângă camera. Suntem atenți așa. Așa? Așa trebuie? Ce vrei, papa? Ce Vrei, fămică? papa? Ceau, amore. Dai săpa. Să crească mare, să vină la bunicul.